Suntem în anul 2022, de atunci au trecut mai bine de 12 ani. Nu există termen de comparație între ce se întâmpla atunci în Anglia și ce se întâmplă acum în România. Salutare! Sunt Flavius și bine te-am găsit în comunitatea Radical Football. Vă propun să ne întoarcem în anul 2010. Suntem în Anglia, unde în ianuarie a fost pusă în discuție de Federația Engleză de Fotbal modernizarea procesului de pregătire a copiilor și juniorilor din cadrul academiilor de fotbal. În cadrul acestei întâlniri a fost propusă o nouă viziune asupra sectorului juvenil, scopul final fiind acela de a avea cel mai important sistem de academii de fotbal din lume. Și pentru asta au conceput un plan de modernizare a procesului de instruire a jucătorilor de la nivelul copiilor și juniorilor, ce urma să fie implementat începând cu anul 2011. Ce vreau să mai specific este că acest plan propunea prima revizuire completă și cuprinzătoare a ghidului introdus la ei pentru prima dată în anul 1998 și care la acea vreme a fost conceput pentru a oferi cluburilor și academiilor de fotbal din Anglia o mai bună înțelegere a dezvoltării fotbalului de la nivelul copiilor și juniorilor. Bun, dar care era situația în Anglia în acel moment? De ce s-au gândit să revizuiască procesul de dezvoltare din cadrul academiilor? Și ca să ne facem o idee mai clară despre ceea ce se întâmpla în Anglia în acel moment, v-am pregătit următorul grafic. După cum puteți vedea, în 2010 în Anglia existau 40 de academii de fotbal, 51 de centre de excelență, iar procentajul jucătorilor ce activau la academii din Premier League era de 24%, iar procentajul jucătorilor ce evoluau la academii din Football League, în Anglia Football League înseamnă Championship, Liga 1, Liga 2 și Liga 3. Dintre acestea, 18 academii și 2 centre de excelență aveau sediul în Premier League, 22 de academii și 46 de centre de excelență aveau sediul în Football League și 3 centre de excelență se aflau în afara ligii de fotbal. Suntem în anul 2022, de atunci au trecut mai bine de 12 ani. Nu există termen de comparație între ce se întâmpla atunci în Anglia și ce se întâmplă acum în România. Plecând de la acea situație dezastruoasă, așa a prins viață programul Elite Player Performance Plan. Un proiect conceput și gândit până la ultimul detaliu. Și dacă îmi permiteți figura de stil, inima acestuia a fost, în opinia Federației Engleze de Fotbal, abordarea unui proces de dezvoltare și instruire a jucătorilor pe termen lung, iar acesta propunea o nouă viziune asupra sectorului juvenil, scopul fiind acela de a avea cel mai important sistem de academii de fotbal din lume și oferă un plan de acțiune pentru modernizarea procesului de instruire a jucătorilor de la nivelul copiilor și juniorilor, bazat pe modelul Four Corner. Însă, până la urmă, ce înseamnă Four Corner Model? În mare, Four Corner Model se bazează pe interacțiunea constantă dintre structurile ce fac parte din mediul de dezvoltare a jucătorilor și anume structura tehnico-tactică, psihologică, fizică și socială. Aveți în dreapta ecranului modelul propus de Federația Engleză de Fotbal, însă aici aș vrea să fac o mențiune. Fiecare dintre aceste structuri este la fel de importantă și niciuna nu va funcționa în mod izolat. Spre exemplu, pe măsură ce echipa își îmbunătățește abilitățile sociale, se poate îmbunătăți și bunăstarea psihologică a jucătorilor. Ce este și mai interesant este că acest model poate fi folosit cu toți jucătorii, indiferent de vârstă sau abilitate. Și un alt mare avantaj este că acest model oferă antrenorilor un instrument pe care îl pot folosi pentru a observa echipa, pentru a reflecta asupra abilității jucătorilor și, nu în ultimul rând, pentru a lua decizii obiective care să sprijine dezvoltarea jucătorilor. Bineînțeles că acest plan de modernizare propus a recunoscut din start efortul anumitor cluburi, deoarece existau deja anumite academii care aveau succes și produceau jucători. Însă, cu această ocazie s-a urmărit dezvoltarea unui concept național în cadrul căruia cluburile să-și poată realiza ambițiile și să beneficieze la nivelul copiilor și juniorilor de un sistem foarte clar și bine definit. Bun, dar hai să vedem ce presupunea acest plan. Acesta stabilea în primul rând până la cele mai mici detalii procesele și criteriile necesare pentru revigorarea fotbalului profesionist din Anglia și avea ca și scop clar dezvoltarea unui sistem de academii de fotbal la cel mai înalt nivel, în cadrul cărora se vor dezvolta jucători autohtoni mai mulți și mai buni și, nu în ultimul rând, creșterea eficienței investițiilor în sectorul fotbalului juvenil. Ca și o scurtă paranteză,
paranteză, proiectul este foarte stufos. Cred că ai nevoie de o zi întreagă, sincer, dacă vrei să-l citești din scoarță în scoarță, să vezi exact fiecare detaliu pus la punct. Însă astăzi aș vrea să scot în evidență cele mai importante lucruri, și anume, acest proiect a fost construit pe 6 principii fundamentale. 1. Creșterea calității și a numărului de jucători autohtoni care obțin contracte profesioniste în cadrul echipelor de club și care joacă în prima echipă la cel mai înalt nivel. 2. Creșterea timpului efectiv de joc și antrenament al jucătorilor. 3. Îmbunătățirea calității antrenorilor. 4. Implementarea unui sistem de măsurare și evaluare eficientă atât a antrenorilor cât și a jucătorilor. 5. Eficientizarea și influențarea pozitivă a investițiilor strategice în sistemul academiilor de fotbal. Și în ultimul rând, 6. Implementarea unui proces ce are ca și rezultat o evoluție semnificativă în fiecare aspect al dezvoltării jucătorilor. Mai mult decât atât, pentru a avea succes, în viziunea celor din Anglia, academiile trebuiau să demonstreze o serie de caracteristici comune, printre care un mediu de elită în care jucătorii au timpul și spațiul necesar pentru a se dezvolta, un mediu în care toate aspectele programului academiei sunt provocatoare, inspiraționale și propice dezvoltării jucătorilor, un mediu susținut de antrenori capabili și foarte bine pregătiți, puși în slujba jucătorilor în fiecare etapă a procesului de dezvoltare. Un proiect de dezvoltare a antrenorilor, susținut prin programe de educație, de știința sportului, medicină sportivă, cât și pregătirea meciurilor. O abordare multidisciplinară care oferă copiilor o pregătire bazată pe cele 4 programe și care este implementată și condusă de managerul academiei, dezvoltarea unor jucători cu o educație completă, capabili să ia decizii în mod independent atât pe teren cât și în afara lui și un ultim aspect, un mediu care produce în mod constant jucători profesioniști. Și s-au mai gândit la ceva oamenii ăștia. Ei au spus în acel moment că pentru ca toate aceste lucruri să funcționeze, pentru ca sistemul implementat să poată fi îmbunătățit constant, s-a propus trasarea unor direcții indispensabile despre care vreau să vorbesc în episodul următor. Ce pot să vă spun este că personal, după ce am început să citesc din scoarță în scoarță acest document și după ce am văzut în ce fel au implementat cei din Anglia planul de dezvoltare, am început să găsesc o parte din răspunsul la întrebările pe care ni le-am pus mai devreme. Așa că dacă ai avut răbdare și ai rămas cu mine până la final, nu pot decât să-ți mulțumesc și te aștept alături de mine în episodul următor. Iar la final, nu pot decât să-ți reamintesc că depinde de fiecare dintre noi să schimbăm lucrurile în bine astăzi și în fiecare zi. Tu ce mai aștepți?